guys, bun venit la un nou video. Astăzi o să fac aici am o foaie care am scris toate întrebările pe ea. Deci da, o să fac numai 5 pentru că după se lungește prea mult. Deci hai să începem. Prima este n-am chiulit. N-am. A doua întrebare este n-am vrut un câine. Normal că am vrut un câine, am avut, dar o trăbit-o cineva. Era așa drăguță. A treia întrebare. N-am vrut să rămân în Anglia. Amândouă, n-am. Pentru că era fain. Cred că e a patra întrebare. N-am luat FB. Am luat FB. Aceasta cred că e a cincea întrebare. N-am vrut o soră. Păi cam da, dar este bine și cu Dudu acum. Pentru că da. Acest videoclip a luat sfârșit. Sper că v-a plăcut. Să dați like, subscribe și să faceți același lucru, dar pe canalul BFF-ului meu. Să mă urmăriți pe TikTok și pe TikTok-ul BFF-ului meu. Pa! Pupici!